Cancerele din sfera orele sunt la nivel mondial pe locul 7 ca incidență, cu aproximativ 600.000 de cazuri noi pe an. Cum stă România la acest capitol? Care sunt cele mai frecvente cancere și cum pot fi tratate? Ne va explica domnul doctor Radu Berceanu, medic oncolog ce colaborează cu centre medicale din străinătate. Domnul doctor Radu Berceanu are o experiență în tratarea cazurilor complexe, în special a cancerelor rare și a cancerelor din sfera orele. Așa că aș vrea să vă întreb cum stă România după ultimele statistici din Globocan, și poate aveți acces și la alte date, în ceea ce privește incidența cancerelor orele și dacă, spre deosebire de Europa și Statele Unite, stăm mai bine sau mai prost? Din punct de vedere al numărului de cazuri noi de tumori din sfera orele, stăm un pic mai rău decât celelalte state, în sensul că incidența în România este un pic peste. Important este să clarificăm valoarea dată pentru incidență în funcție de numărul total de cazuri de cancer la care ne referim. Pentru că există în România anual aproximativ 100.000 de cancere în total, dar dintre acestea în jur de 30-40.000 sunt tumori hematologice. Și atunci, dacă faci raportare la numărul total, noi avem cam 7% incidență, adică 7.000, în jur de 7.000 de cazuri de tumori orele anual. Dacă faci raportare doar la tumorile solide, asta înseamnă exceptând leucemie, limfom, mielom, ajunge undeva în jur de 11, chiar 12%. Ceea ce este mult sau puțin? Este un pic mai mult decât în Europa, da. Decât media pentru Europa. Și față de Statele Unite, cum stăm? Tot cam la fel. Adică suntem o țară care a fost în curs de dezvoltare, e considerată încă în curs de dezvoltare, factorii de risc uzuali sunt încă la nivel înalt prezenți și tendința a fost de creștere în ultimii 10 de ani și acum suntem într-o fază în care numărul cazurilor a atins un platou și sperăm ca în decadele următoare să înceapă să scadă. În ceea ce privește frecvența celor mai, să spunem, cunoscute cancere din sfera orele, cum ați putea clasifica, cum ați face un top? Pe primul loc, cam la egalitate, sunt tumorile de cavitate orală. Aici implicăm limba, planșeul bucal, suprafața internă a obrajilor, gingiile, tumorile de orofaringe, plecând mai în spate de cavitatea bucală, de la amigdale și pe toată circumferința, și tumorile de laringe, cele implicate în cel mai frecvent în afectarea vorbirii. Cam câți medici oncologi din România se ocupă de această sferă orele? După cum știm, în general, medicii sunt supra-specializați pe diverse cancere, în special cele mai frecvente, cancerul de plămân, cancerul de sân. Câți se bagă pe această felie a oreleului? Nu este o patologie foarte iubită de noi ca oncologi în general. Din câte știu, fiecare dintre colegii mei poate trata și tratează astfel de cazuri. În primul rând pentru că te întâlnești în practica zilnică cu acești pacienți, ei nu sunt chiar puțini și este nevoie să te ocupi de ei. Acestea fiind spuse, bineînțeles că unii dintre noi au un număr de cazuri mult mai mare decât media, iar alții mult mai mic. Cel mai frecvent sunt implicați în tratarea acestor pacienți medici oncologi care lucrează la spitale ce diagnostichează și tratează integrativ aceste tumori. Deoarece acolo, prin natura locului de muncă, ai acces la acești pacienți, îi poți discuta împreună cu colegii și poți face un plan integrat
foarte ușor pentru ei. În cazul dumneavoastră, cam câte astfel de cazuri aveți la activ până acum și ce v-a determinat să mergeți pe această patologie? Am tratat până acum peste 300 de cazuri, dar distribuția lor a fost foarte asimetrică. În primii ani de carieră, lucrând într-un centru de radioterapie, am tratat foarte, foarte multe, cu rezultate foarte bune, inclusiv în forme avansate de tumori din sfera orele. Pe urmă, prin schimbarea locului de muncă, numărul acestor cazuri de care ne-am ocupat a scăzut. Încă tratăm, primim astfel de pacienți, avem colaborare strânsă cu centre de radioterapie, dar, după cum spuneam mai devreme, prin natura locului de muncă, numărul pacienților cu tumorurile pe care îi tratăm în prezent este relativ mic față de acum câțiva ani. Și pentru că aceste cancere debutează de obicei subtil, nu e foarte ușor să te prinzi ca medic, ai de-a face cu un astfel de cancer, cine ar trebui să fie printre cei mai vigilenți medici? Aici mă refer la câteva specialități, nu știu, poate medicii de familie, oreliștii, stomatologii. În primul rând ar trebui să fie vigilenți pacienții și familiile. De ce? Pentru că niciun medic nu vine să te ia de acasă să te controleze. Dar dacă este ceva care îți dă de gândit și care te poate face să îți treacă prin minte că ai putea avea o problemă în sfera orele, poate chiar un cancer, ar trebui să te adresezi în mod ideal unui medic specialist orele. De ce? Pentru că acești medici au la dispoziție întregul arsenal necesar pentru a pune un diagnostic și au și experiența necesară pentru a face diferența între simptomele banale, simptomele care ar putea fi cauzate de alte patologii și prezența reală a unei tumori în sfera orele. Dacă ar fi să enumărăm câteva dintre simptomele alarmă, care ar fi acestea? În primul rând, dificultăți la respirație, dificultăți la vorbire, probleme la înghițire. Acestea sunt frecvente, sunt persistente și au tendința să se agraveze. Bineînțeles, pot apărea senzații de durere, nu doar disconfort, zone umflate în părțile laterale ale gâtului, când tumorile se răspândesc și ajung la ganglionii din jur, pot fi secreții neplăcute, infecții repetate, mirosuri neplăcute și în faze mai avansate dureri de cap sau chiar tulburări de sensibilitate auditivă. Dacă e să ne referim puțin la stadiul în care ajung pacienții la oncolog, la dumneavoastră în ce stadii vin? La noi ajung frecvent pacienți cu forme avansate de boală, pentru că dacă pacientul e într-o fază incipientă, de obicei este reținut în sfera orele. Dar situația este departe de a fi ideală și indiferent de stadiul la care un pacient este diagnosticat, strategia terapeutică pentru el, nouă ne place să o facem în colaborare cu un specialist orele și cu un medic radioterapeut, deoarece pot exista particularități care să nuanțeze strategia terapeutică și integrând expertiza tuturor și implicând pacientul și familia în decizie, poți ajunge la cele mai bune rezultate, care înseamnă, în cazurile de tumorurile, vindecare. Dorești ca pacienții să se vindece. Bineînțeles că sunt situații în care pacienții ajung la noi după ce au fost tratați în prealabil de alți colegi. Sau ajung când au fost diagnosticați de la început cu boală diseminată, avansată, foarte avansată. În aceste cazuri, obținerea vindecării ar putea fi posibilă și cu siguranță am reușit să obținem rezultate excelente la unii pacienți, însă șansa de a obține aceste rezultate foarte bune pe termen mediu și lung scade semnificativ.
Cu alte cuvinte, cancerele orele se pot vindeca 100%? Nu. 100% când vorbești de cancer este foarte dificil să spui că poți vindeca pe toată lumea. În schimb, important este să faci totul ca procentajul de vindecare, șansa de vindecare să fie maximizat. De aceea, cu cât pacientul este găsit cu un astfel de diagnostic într-un stadiu mai incipient, de exemplu stadiu 1, 2 versus stadiu 3 sau 4, cu atât șansa de vindecare este mai mare, putând ajunge la peste 90%. De ce nu e 100%? Pentru că de multe ori când crezi că stadiul este mic, s-ar putea să existe elemente de gravitate care să fie trecute cu vederea, să fie încă prea mici pentru a putea fi depistate și atunci un stadiu considerat mic poate fi de fapt un stadiu mai avansat. Alte ori problema derivă din strategia terapeutică aplicată sau din diverse întârzieri care apar de multe ori din cauza pacienților sau a familiei care nu cred în diagnostic, consideră că nu este atât de grav și atunci așteaptă și tărăgânează lucrurile până când ajung în final în fața ta ca medic cu boală într-un stadiu mult mai avansat decât era în urmă cu 6 luni, cu 1 an sau cu 2 ani când au apărut primele simptome.